Salut! Vă prezint rezumatul video al zilei 1318 a războiului din Ucraina. Comisia Europeană a reacționat la apariția dronelor deasupra Belgiei, întreaga UE este în pericol. Intruziunea sistematică a dronelor în spațiul aerian al țărilor UE demonstrează necesitatea creării unui zid al dronelor, care să protejeze întreaga UE. Purtătorul de cuvânt al Comisiei Europene, Thomas Reynier, la Bruxelles, pe 3 octombrie, comentând apariția unor drone necunoscute în Belgia, citat de un corespondent al ziarului european Pravda, spune: întreaga Uniune Europeană este amenințată. Reynier a declarat că Comisia Europeană știe ce se întâmplă în statele membre și are contacte politice cu acestea. Statele membre sunt cele care trebuie să investigheze și să stabilească de unde provin aceste drone și ce riscuri pot reprezenta în mod specific pentru aceste state membre, a declarat purtătorul de cuvânt al CE. Reynier a declarat că noua intruziune a dronelor în spațiul aerian al UE subliniază încă o dată ceea ce au spus președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, și comisarul european Kubilius în Danemarca: este nevoie de un zid al dronelor, care să protejeze întreaga Uniune Europeană. Cel mai masiv atac al Rusiei asupra infrastructurii de producție a gazelor din Ucraina. Care sunt consecințele? Rușii au comis cel mai masiv atac asupra infrastructurii de producție de gaze a Ucrainei. Anunțul a fost făcut de șeful grupului Naftogaz, Serhii Koretski. A fost un atac combinat care a implicat 35 de rachete, inclusiv un număr semnificativ de rachete balistice, și 60 de drone. Unele au fost doborâte. Din păcate, nu toate, a scris el pe Facebook. Rușii au atacat din nou instalațiile noastre de producție de gaze din regiunile Harkov și Poltava, a clarificat el. În urma acestui atac, un număr semnificativ de instalații au fost avariate. Unele dintre pagube au fost critice, a relatat Koretski. Specialiștii companiei, împreună cu Serviciul de Urgență de Stat al Ucrainei și alte agenții, lucrează la fața locului. Acesta este cel mai masiv atac asupra infrastructurii noastre de producție a gazelor de la începutul războiului la scară largă. Este vorba de teroare țintită împotriva instalațiilor civile care asigură extracția și procesarea gazelor, care sunt folosite pentru a asigura viața normală a oamenilor, a remarcat Koretski. Nu există niciun sens militar. Aceasta este încă o manifestare a răutății rusești, menită exclusiv să perturbe sezonul de încălzire și să ne priveze de posibilitatea de a încălzi locuințele ucrainene iarna, a adăugat el. Lucrăm cu partenerii Ucrainei pentru a asigura un răspuns prompt și adecvat la acest atac și la impactul său asupra situației generale. Terorismul nu trebuie să își atingă obiectivele nicăieri, a scris Koretski pe Facebook. Dronele SBU au lovit una dintre cele mai importante rafinării de petrol din Rusia, aflată la 1400 km distanță. Dronele de atac cu rază lungă de acțiune ale SBU au lovit una dintre cele mai importante rafinării de petrol din Rusia, uzina Orsk-Neftearg-Sintez din regiunea Orenburg, la o distanță de 1400 km. Potrivit sursei, dronele de atac cu rază lungă de acțiune de la Centrul de Operațiuni Speciale, al SBU au lovit o țintă aflată la 1400 km distanță, de data aceasta în orașul Ork. Un incendiu a izbucnit la rafinăria de petrol Orsk-Neftearg-Sintez din regiunea Orenburg din Rusia. Această rafinărie are 4 unități primare de rafinare a petrolului, cu o capacitate de 6,6 milioane de tone de petrol pe an. Videoclipurile furnizate de sursă arată coloane de fum negru ridicându-se deasupra rafinăriei de petrol după aterizarea dronelor. Din cauza atacurilor, dronele ucrainene au stopat aproape 40% din capacitatea rafinăriei de petrol din Rusia. Ziua 1318 a războiului din Ucraina. Într-o singură zi, Rusia a pierdut 970 de soldați, 13 sisteme de artilerie și transportoare blindate. În ultimele 24 de ore, trupele ruse au pierdut 970 de ocupanți, uciși și răniți. De la tufișuri la conducte de canalizare, polițiștii de frontieră găsesc ocupanții oriunde s-ar ascunde. În direcție Kupiansk, piloții unității de frontieră Phoenix a brigăzii Pomsta detectează și distrug ocupanții ruși care încearcă să se ascundă în cele mai neașteptate locuri, inclusiv clădiri abandonate și conducte de canalizare. Acest lucru este menționat în un mesaj de pe pagina unității a 3-a de grăniceri care poartă numele eroului Ucrainei, colonelul Evgeni Picus. Distrugem fără milă inamicul din regiunea Harkov,
adăposturi, poziții și ocupanții înșiși ard, se arată în postare. În direcție Kupiansk, inamicul încearcă să se ascundă în desișuri, pe câmpuri, în clădiri abandonate și chiar în conducte de canalizare. Cu toate acestea, piloții unității de frontieră Phoenix detectează și neutralizează la timp toți ocupanții, spun grăniceri. Drona Liuti a depășit raza de acțiune declarată și a ajuns la rafinăria din Orsk, Rusia. Drone de atac Liuti au lovit rafinăria de petrol Orsk-Neftersintez situată în orașul Orsk, regiunea Orenburg. Grupul analitic Exile Nova Plus a publicat imagini video cu zborul dronelor Liuti și a indicat că ținta atacului a fost localizată la aproximativ 1400 km de granița de stat cu Ucraina. Conform rapoartelor preliminare, cel puțin 2 drone s-au prăbușit în oraș, canalele locale au dat alarma și au anunțat alertă maximă pentru salvatori. Analiza geolocalizării efectuată de analiștii Cyberboroșno arată că atacul a lovit unitatea de hidrotratare a benzinei și motorinei LCH24, care a fost modernizată în 2014 pentru a îmbunătăți purificarea combustibilului și a îndeplini noile standarde de mediu. Unitatea de hidrotratare este etapa finală a ciclului de producție a combustibilului, așadar atacul ar putea deteriora și mai mult situația aprovizionării cu benzină și motorină în regiune. Această rază de zbor a dronei Liuti a fost atinsă datorită îmbunătățirilor tehnice și optimizării designului. Pierderile rusești lângă Pokrovski au crescut cu aproape 30%, Corpul 7 aeroportat, Corpul 7 de reacție rapidă al forțelor de asalt aerian a declarat că, în septembrie, în zona aglomerării Pokrovskaya, în zona lor de apărare, pierderile de infanterie rusă au crescut cu aproape 30%. Detalii: luna trecută, trupele ucrainene au neutralizat, se pare, 1851 de ocupanți. Dintre aceștia, 1202 au fost pierderi irecuperabile, iar 649 au fost victime medicale. Iar în august, soldații forțelor de apărare au neutralizat 1456 de ruși, 928 au fost pierderi irecuperabile, iar 528 au fost răniți. Tot în septembrie, apărătorii orașului Pokrovski au reușit să distrugă 3 tancuri, să scoată din us 41 de tunuri și mlăsuri și să doboare și să aterizeze 3248 de ținte aeriene, drone. De asemenea, se relatează că în acea lună, datorită introducerii unor drone interceptoare speciale pe cerul de deasupra Pokrovskului, au fost neutralizate cu 50% mai multe rachete inamice, SHAD, decât în august. Creșterea pierderilor inamice nu este doar o consecință a încercărilor nereușite ale inamicului de a ataca și captura Pokrovski, ci și a acțiunilor coordonate ale apărătorilor aglomerării. Studiem metodele și natura operațiunilor de infiltrare a inamicului. Pe baza analizei noastre, blocăm încercările noilor grupuri de sabotaj de a se infiltra în Pokrovski. Datorită operațiunilor reușite ale echipajelor de drone, suntem mai des capabili să angajăm forțele rusești în concentrațiile lor și în apropierea pozițiilor avansate ale armatei noastre. Extindem treptat limitele zonei de ucidere, prin lansarea de drone FPV la 10 de kilometri în spatele liniilor inamice. Ne intensificăm atacurile asupra inamicului în coridoarele sale logistice. Dacă este necesar, alocăm rezerve interne pentru îndeplinirea sarcinilor specifice. Detalii: potrivit personalului militar, în Zverevo, unități de corp de armată ocupă poziții de-a lungul periferiei sudice a complexului rezidențial. Au fost stabilite linii de separare de-a lungul rutelor inamice. Echipele de căutare și salvare elimină grupuri individuale de ruși care intră în oraș. Se observă că ocupanții își continuă încercările de a încercui Pokrovskul. Inamicul crește presiunea de a se apropia și ataca Mârnohradul dinspre nord și est. La vest de Pokrovski, inamicul a câștigat oportunități suplimentare de a tăia una dintre rutele logistice. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă ai găsit informații utile în material, nu ezita să-l distribui pentru a ajunge la cât mai multă lume.